I-am dat cap. I-am spart cap. Hei, bine v-am găsit la un nou videoclip cu băieți fete. Astăzi o să facem un obiectiv la Bârlăranc, așa că hai să începem și revenim din avion. Dacă nu faceți videoclip la Bârlăranc, nu uitați să dați like, un like acolo în foto și un subscribe să știu dacă mai vreți videoclipuri de gen. Așa că hai să dăm drumul și venim din avion. Gata, am revenit din avion, ia uitați. Unul dintre copiii noștri au dispărut. Nu știu ce-o pățit. N-are semn. N-are semnal. N-a pasă, ai ce să faci. Potențele pe la jumătatea meciului când nu mai suntem noi și după apare el dintr-o dată și bam, ne salvează și facem buia. Păi dar parcă nu prea sunt playeri în zona albastră, mă. Hai că direct shotgun-ul l-am luat. Las armele până vii tu, băi, Denis. Nu știu ce să zic. Dar eu cam plătesc tu pe aici. Opa, mă, nu știu, bă, nu ți-e frumos. Uite ce trag cu ochiul, bă. Mă luăm pe ăsta, că e mai bun. Hai că și ți-o tras niște bani. Cu ochiul cu niște... Că nu mai știu să vorbesc. Bă, mă duc prin hambarul ăla. Bă, i-am să-mi pui crunch și ăsta m-a pus pe bursă. Să pui ăla de care te pui pe bursă să-l pui mai încolo. Tot așa le-am invizibile eu. Va servi o armă automată. Ce să mai... Bă, hai să merg. Merg la... E o inimă care se încarcă. Merg până la ea. Dacă cum. Adică, nu, băi, dar prost mai sunt. Stai că mi dă avion. Eram lângă teleporter și în loc să fiu cu teleporterul, eu m-am țăpat jos. Păzea că viu. Păzea că viu. M-a oprit un prost. Ai player? Fixim 8-ul meu. Ăla e așa-i? Bă, dar cât e să aici, bă, Denis, bă, ai... Și-am făcut spam-ul ăsta de este. Și îți dă bănuți în continuu și de astea chestii. Multe chestii. Eu vreau să ajung la arme. Bă, la niciun XM 8 n-ai găsit pe aici. Mamă, câte de... Uite-l, bă, uite-l, bă. Gata, o l-am luat Denis. Deci, i-am luptat cam bombă. Da, un pic, mamă, pe glonțe nefolositoare am eu aici. Din greu să iau medul și după iau glonțe mari ca lumea așa. Bun. Ce, bă, îți dă o mână de aia multă cu mulți bani, nu știu câte mii, 2000, nu știu cât. Bă, am o idee de challenge. Să facem peste 10.000 de bănuți în Bârlăranc, pe Bârlăranc. Când facem challenge-ul ăsta, Denis? Vezi tu câte like-uri să strângă la videoclipul ăsta să facem challenge-ul ăla. Ar fi bine. Uite ce skin am pe XM8, bă. Dar nu l-am pe definitiv. Dacă îl prândeam pe definitiv, că am spart diamante. Dacă n-ați văzut videoclipul,
Dacă nu ați văzut videoclipul, intrați la mine pe canal și vedeți acolo videoclipul. Cum am spart 500 de diamante, dar n-ați văzut prima parte când am spart. Bă, stai pe bani. Ce faci, mă? Tu n-ai skin pe asta, mă? Dar nici eu n-am skin-ul pus. Oare de ce? Nu mi s-a pus skin-ul. Iau și corona asta de rege, că de-aia mă cheamă regele. Eu sunt șef. Bă, ai player pe aici? Că sunt dobubițuri. Am skin pe armele astea șmechere. Să pe se mă întâmpla și dacă îl prindeam pe permanent. Mamă! La inimă, cineva merg la inimă, nu? Eu mi-am luat prea multe, bă, și merg mai greu, bă. Nu mai fac schema asta și la ăsta. Eu din... Am câștigat 100 la ăsta la aparatul. Hai că până merem noi. Ăsta încarcă de 5 ori. Gata, hai. Trebuie să încarc sistem auto. Uite-l, bă. I-am dat cap. I-am spart cap. Ai murit? Ce am murit mai încolo? Încarcă drop-ul, îi la drop. Stai că-l văd de aici. Îi văd, de aici îi văd. Unul a plecat. Pe că unul e la drop și unul a plecat de la drop. Pe că unul în casa aia de lângă drop. Merge înapoi la drop. Cred că e după drop. Eu stau aici la pânte. Vezi că mai vine unul. Fii antir, ba nu, că la e nostru. E că i-am dat calmea la unul. M-a spurat kill-urile, bă. Deci prost că era să mă omore unul cu pistolul. Am doi, m-a spurat kill-urile. Kill-urile. Eu le dădeam de meci 40 și nu știu cât. Și voi, bam, le dădeați un hit. Le omorat. I-a omorat. Bă, să n-are skin, bă, și cu ce skin are nebunul? Nebun. Ok, bă, vei că dă în el, bă. Dă cineva în el. Bă, Denis, bă. Care o trăsni să tai în el? Cred că văd cine e pe. Bă, cred că e cei care i-am omorât. Eu dar revive scot. Uite-l. Hai că i-am dat. Vreo 80. 100 și ceva i-am dat. Du-te la glu la Denis. Denis, în fața e glu. La că-l ținem în zonă. Îl țui în zonă. Până mori. Du-te în față pe glurile. Bă, mi-era furat, bă. M-a furat pe seara kill-ul, bă. Ăștia fără kill-urile ca... Adică, bă. Ce kill-uri m-au furat. Bă, Denis, bă. Ce faci pe acolo, bă?
faci, mă, pe Denis, mă, pe acolo, mă? De cineva în tine? Are tupeu să dai de cineva? Au, că da, are tupeu, are tupeu. Și cât îți? Dă-le, Denis, dă-le, ăla. Mamă, cum să fac, mă, Denis? Cred că nu e aici. Care-o lopin, mă? Bă, dar ce de porci zona asta, bă? Și n-am niciun gen ăla. Fugi, Denis, dai pedală. Cât se poate. Nu mă capi, am dat la ești prost. M-a omorât zona. M-a omorât. Nu, dă-te încolo, că m-a omorât zona. Bă, ești prost. Nu poți să dai zona asta prostă. Bă, mai mere filmare. Bă, filmarea mea unde-i? Ce mă știu că n-am dat drumul la filmare? Bă, da. Era să mi se facă rău până am văzut că... Mamă, mamă. Doi contra squad, doi contra squad. Bă, Denis, bă, tu spui în fața ta de la... Dă-l încolo. Fii atent, că avem norocul ăsta. Bă, bagă-ți bine. Mamă, mamă, dacă era la magazin băiatul ăsta. Nu știu dacă face față cu toți ăștia. Îl omoră. Ți-am zis? Trebuie să-i tai. Să faci YouTube de bunul. Bă, dă-te încolo ca prof, făceam băiat. Bă, băi, fete, asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să like, subscribe, așa că